Lev Tolstoi spunea: nu iubim oamenii atâta pentru binele pe care ni l-au făcut ei, cât mai degrabă pentru binele pe care l-am făcut noi lor. Situația unei familii din localitatea Vama ne-a atras atenția și împreună cu autoritățile locale ne-am propus să dăm viața acestui slogan frumos: ne pasă de tine. Familia Manole este formată din 4 membri: tata, mama și 2 copii. Bianca, o fetiță sfioasă cu un comportament plăcut, și Bogdan, care, din cauza unui diagnostic mai puțin favorabil, trebuie să urmeze o școală specială. La doar 8 ani, Bogdan pleacă în fiecare luni dimineață la școală și se întoarce acasă vinerea pentru a petrece sfârșitul de săptămână cu familia. Mulțumesc că m-ați primit în casa voastră astăzi. Aș vrea să aflăm mai multe despre voi. Cine este familia Manole? Și aș vrea să încep cu Ionuț Manole. Cine este Ionuț Manole și cum a ajuns Ionuț în Vama? Da, eu acum stau în Vama, sunt din Botoșani, din județul Havrna, Botoșani, comuna Havrna, satul Balinț, și am venit prin intermediul cineva la lucru aici în Vama. Cu cât timp în urmă ai venit în Vama? Cu 27 de ani. Ce vârstă ai? Eu 36. Ce meserie ai făcut? Lemni la gatere. Eu provin din comuna Heleșteni, sat Hărmăneasa. Am 3 frați. De 7 ani suntem căsătoriți și de 13 ani suntem împreună. Și aveți împreună 2 copii? Da, am 2 copii. Pe Bianca și Bogdan. Bianca în ce clasă bine, este? E în clasa 5, decurge bine. Și Bogdan la fel. Am început să-l dăm la humor. Care este visul vostru cel mai mare? Să avem căsuța noastră. Locuința pe care o folosesc momentan este în chirie, iar condițiile nu sunt din cele mai bune. Problema cea mai mare pe care o întâmpină este lipsa apei. Nu doar că nu au apă curentă, dar casa nu dispune nici măcar de o fântână, astfel că trebuie să care apă de la vecini atât pentru gătit, pentru spălarea vaselor și a rufelor, cât și pentru igiena personală. Cu ajutorul oamenilor cu inimă mare care au donat administrației locale din Vama și chiar din economiile familiei Manole, am reușit să achiziționăm terenul, iar în luna septembrie am început construirea casei sociale Manole. Cât din prima zi, Ionuț, Oana și fetița lor Bianca au fost la locul construcției și au făcut primul pas spre îndeplinirea visului lor. De atunci, Ionuț s-a implicat activ în continuarea lucrărilor. Alături de voluntari din diferite localități din zonă, Vama, Botuș, Câmpul Lung moldovenesc, Izvoarele Stroiești și Gura Humorului, am reușit să aducem construcția până la structura de lemn a acoperișului. De asemenea, partenerii noștri de la asociația Eifelicht din Germania au donat geamurile, ușile de exterior și interior, precum și sistemul de încălzire. Suntem recunoscători familiei Avrămescu pentru donarea unei cantități considerabile de lemn, firmei Robledo pentru susținere, precum și cuptorașului cu bunătăți, care a asigurat prânzul pentru voluntari în fiecare zi. Bianca, ce emoții ai când vezi această căsuță ridicată, casă care va fi locuința voastră? Bucurie și așteptare. Acest caz sensibil ne dă ocazia să experimentăm bucuria dăruirii și împlinirii cuvintelor. Este mai ferice să dai decât să primești. Toate donațiile vor fi folosite exclusiv pentru sprijinirea familiei Manole. De asemenea, cine dorește să se implice și cu alte resurse, poate să ia legătura cu organizatorii evenimentului.